După ce trece criza asta, încep să trăiesc. Când se rezolvă problemele, o să am grijă de mine. Când îmi împlinesc acest vis, voi fi bine în pielea mea. Dacă îți sunt familiare aceste gânduri, îți spun ceva important. Viața nu funcționează după un plan. E o improvizație. Și cel mai mare curaj nu e să faci sacrificii pentru condiții ideale, ci să intri în relație cu ceea ce ai acum. Cum trăiești viața pe care o ai, nu cea pe care o aștepți. Despre asta vorbim azi la A trăi ca și cum ai ști. Cum să trăiești viața asta imperfectă? Pentru că la final să simți că a fost o viață bine trăită. Căci acel moment când toate se vor fi așezat, când vei ști cine ești și cum să trăiești, când cei din jur vor fi bine și viața va fi așezată, pare un punct de care, cu cât te apropii, cu atât mai mult pare că se depărtează. Mereu e ceva de reparat la tine, la relații, la lume. Tot timpul ceva doare sau nu mai vrea să se vindece. Și când crezi că ai scos-o la capăt, o nouă criză se abate asupra împăcării tale temporare, însoțită de alaiul macabru al altor tragedii, mai mici sau mai mari. Alte amenințări se văd acolo în viitor, cum se adună, sleindu-te de puteri înainte să apuci să te refaci. Și sensul pe care îl cauți, pe care îl aștepți, tot fuge de tine oricât de atent ai fi, oricât de mult te-ai reculege și oricât ai vrea să te maturizezi. Dacă te recunoști în această descriere pe care tocmai am făcut-o, știi deja că există răspunsuri gata formulate și ușor de predicat, pe care, deși poate ai încercat să le preiei, pur și simplu nu s-au potrivit cu viața ta. Iar dacă ești aici, îndrăznesc să presupun că ai constatat că orice cale sigură, bătătorită, este de fapt nepotrivită pentru tine. După ani de încercări, poate că intuiești că singurul lucru cert este că viața este o improvizație. O improvizație liberă la un instrument care ne-a fost dat fără să-l alegem. Poate că seamănă cu un pian care nici măcar nu este foarte bine acordat sau nu are toate clapele necesare ca să putem exprima cu el tot ceea ce este în interiorul nostru. Și atunci, cum putem trăi viața asta imperfectă? Astăzi te invit să descoperi alături de mine de ce avem nevoie de muzică și de poezie pentru a schița răspunsuri la întrebări atât de complicate cum ar fi cea pe care tocmai am formulat-o la începutul acestui episod. Și vreau să-ți demonstrez că libertatea noastră de a improviza creativ nu este o metaforă pe care te invit să o contempli, ci o cale de a ne crea pe noi înșine. Te invit să-i cunoști pe Keith Jarrett, muzician și compozitor genial, și pe David Wagoner, poet extraordinar, ale căror opere pot fi un sprijin real pentru oameni ca cei care vin pe canalul Psihologia Vieții după 50, în momente de pierdere, confuzie sau de suferință intensă. Iar la final, vom pune totul la oaltă cu ajutorul unei scurte povestiri care îi aparține lui José Luis Borges, marele maestru al simbolului și al inexprimabilului. Ești la A trăi ca și cum ai ști, un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Dacă nu ai făcut-o deja, abonează-te ca să nu pierzi episoadele viitoare. Episodul de astăzi nu va fi plin de studii și explicații psihologice, ci te invit să folosim calea artei pentru a răspunde întrebărilor sufletului. Desigur că selecțiile pe care le-am făcut aici sunt subiective și poate că vei rezona cu aceste lucrări sau poate că nu se potrivesc gusturilor tale artistice. Nu despre asta este vorba astăzi, căci aici nu suntem critici de artă, ci oameni deschiși să exploreze o idee legată de existență. Faptul că arta ne ajută să trăim, că este la fel de importantă ca apa, aerul și căldura. Așa că ia ceea ce îți folosește din podcastul de astăzi și caută propriile tale ingrediente artistice, cele care ocolesc filtrul rațional și ajung direct la inconștient, acolo unde simți înainte să știi, unde intuiești mai degrabă decât să poți explica. Inconștientul nu se lasă convins de argumente.
ci răspunde la imagini, muzică, metafore și povești. Arta este limba lui maternă. Încep cu povestea lui Keith Jarrett. Suntem pe 24 ianuarie 1975 și vreau să-ți amintesc ce însemna asta, pentru că lumea arăta altfel atunci. Era o lume a telefoanelor cu fir, a discurilor de vinil și a concertelor reale. Nu existau aplicații digitale pentru bilete sau mesaje prin care să anunți că un concert e anulat. Dacă cumpărai un bilet și artistul nu mai cânta, pierdeai banii și rămâneai acasă. Iar în seara aceea, 1300 de oameni la sala operei din Köln așteptau de o oră și jumătate începerea unui concert care tot întârzia. Veniseră să-l asculte pe Keith Jarrett, iar Jarrett nu era în culise, ci în camera lui de hotel, hotărât că nu va cânta. Imaginează-ți ce simțeau oamenii care așteptau. Într-o epocă în care muzica se asculta pe disc, acasă sau live în sală și atât, să ai un bilet la un concert solo al lui Jarrett era ceva. Jarrett era cunoscut în cercurile de jazz european ca unul dintre puținii pianiști care improvizau integral, fără nicio structură prestabilită. Asta crea în sală un tip de tensiune cu totul specific. Publicul venea știind că ceea ce urma să audă există o singură dată în univers. Kölnul anilor 70 avea, în plus, un public format de ani de concerte neobișnuite, de critici și de oameni de radio care, în rândul publicului, rafinaseră un gust muzical sofisticat și o curiozitate reală pentru experimentul sonor. Oamenii din sala aceea, în seara aceea, veniseră pentru un moment irepetabil. Un bilet la Jarrett însemna exact asta, să fii prezent la ceva care se năștea și se sfârșea în aceea seară. Dar hai să facem un pas înapoi, pentru că altfel nu înțelegem tensiunea imensă din acea seară. Ți-ai dat seama deja că pianistul american Keith Jarrett nu era un artist obișnuit. El era un copil minune. La 13 ani el cânta deja alături de mari muzicieni de jazz, iar casele de discuri îl curtau. Dar Jarrett nu putea fi contractat în mod convențional pentru că nu cânta același fragment de 2 ori. El făcea exclusiv improvizație, ceea ce înseamnă că fiecare concert era creat în acea seară cu un curaj nebun din ceea ce se crea între el și publicul din sală. Prin urmare, nu puteai anunța un program prestabilit. El nu avea piese pe care să le știe dinainte și nu făcea repetiții în sensul clasic. Pe scenă existau doar mâinile lui, pianul și câteva ore în care ceva unic se năștea și dispărea. Și de aceea, singurul mod în care muzica lui putea fi păstrată era înregistrarea concertului. Altfel se pierdea odată cu ultimul acord. Casele americane de discuri nu l-au contractat, deși știau că e genial. Dar un artist care nu putea livra același lucru de 2 ori era greu de vândut în anii 70 în America. Jarrett a ales atunci să facă turnee în Europa, unde simțea, și probabil nu greșea, că mai exista respect pentru actul creației dincolo de logica comercială. Turneele acestea europene erau, să spunem direct, epuizante și prost plătite. În noaptea de 24 ianuarie 1975, Jarrett venea de la un concert susținut în Elveția cu o seară înainte. Condusese 500 de kilometri toată noaptea pentru că biletul de avion pe care îl plătise casa de discuri putea fi transformat în bani lichizi și el avea nevoie de bani ca să continue turneul. Sosise la Köln cu spatele sfâșiat de durere, nedormit, aproape nemâncat, pentru că la restaurantul unde încerca să mănânce îi greșiseră comanda și dacă nu era de ajuns, pe scena operei din Köln îl aștepta pianul greșit. Ceruse un Bosendorfer imperial, un instrument de concert de mari dimensiuni, potrivit pentru o sală de 1300 de locuri. Și găsise un Bosendorfer de repetiții mic, dezacordat, ale cărui octave înalte și joase nu funcționau și care fusese adus pe scenă din greșeală în urma unui lanț de neînțelegeri. Clapele din registru mediu se blocau. Pedala de susținere era ruptă și, evident, Jarrett a văzut pianul și a spus că el nu poate cânta la așa ceva.
Vera Brandes, fata de 18 ani care organizează concertul și care își risca în seara aceea reputația și banii, alergase toată după amiaza să găsească un instrument mai bun. Dar era vineri seara, era ianuarie și tot ce găsea presupunea transport în frig, ceea ce era inacceptabil pentru un astfel de instrument. Până la urmă, a găsit în schimb doi specialiști, un tată și un fiu, care au lucrat ore întregi la pianul acela stricat și l-au acordat cât au putut și au reparat ce au putut. Dar evident că au predat instrumentul funcțional doar în registrul mediu, fără să fie ca pregătit pentru un concert de operă. Desigur că Jared tot nu voia să cânte. Și Vera a mers la el și a spus, fără drept de apel: Kit, dacă nu cânti în seara asta, eu sunt pierdută și tu la fel. Și el a tăcut, a privit-o și i-a spus, cânt, dar să nu uiți niciodată, o fac doar pentru tine. Concertul a început la jumătate de oră după miezul nopții și, dacă poți, fă-ți timp să-l asculți la căști. Îți voi lăsa linkul în descriere. Te rog, când îl asculți, reamintește-ți că tot ceea ce auzi este improvizație. În acea seară, Jared a depășit lipsa de volum a instrumentului, ridicându-se de pe scaun și cântând la pian cu toată forța. S-a ridicat, s-a așezat, a gemut, s-a contorsionat, a lovit clapele cu forță. Cei care au fost acolo spun că se vedea efortul, fizic, vizibil, ca al unui om care ridica ceva greu în sus cu toată puterea lui. Vocaliza din când în când, fără să-și dea seama, un fel de geamăt care se aude pe înregistrare alături de muzică. Era, cum s-a spus, ca într-o transă. A evitat registrele înalte și joase care nu funcționau și a folosit tipare repetitive cu mâna stângă pentru a compensa absența pedalei de bas. Limitele pianului i-au schimbat modul de a cânta și l-au forțat să rămână în registru mediu, să construiască din repetiție și ritm și să renunțe la spectaculozitate, să găsească ceva mai liniștit și mai adânc. De altfel, Jared însuși a spus mai târziu că ce s-a întâmplat cu acel pian m-a forțat să cânt într-un mod care era la acea vreme complet nou pentru mine. Cei 1300 de oameni din sală au simțit asta încă din primele minute. Vera Brandes spune că în primele 3 minute ale concertului, toată lumea din sală a știut că se întâmpla ceva neobișnuit. Nu mai era opera din Köln, era o catedrală. Concertul a fost înregistrat printr-un noroc și a devenit cel mai vândut album solo de pian din istoria muzicii jazz. 4 milioane de exemplare vândute și, din fericire, îl putem asculta și azi exact cum a sunat în sala aceea, cu imperfecțiunile pianului, cu vocalizele lui Jared, cu tot ce a fost acolo. Și acum vreau să te întreb ceva înainte să mergem mai departe. Ce crezi că s-ar fi întâmplat dacă Vera ar fi găsit pianul perfect? Cum ar fi sunat muzica dacă și cele 9 clape și pedala ar fi funcționat? Ceea ce mă umple de umilitate când îți spun povestea asta nu este talentul uriaș și de necontestat al pianistului, ci curajul lui de a se așeza la un instrument șchiop și de a intra în contact cu el. Pentru mine asta înseamnă să improvizezi, să intri în relație cu ceea ce ai, nu cu ceea ce ai fi vrut sau cu ce ar fi trebuit sau cu ce ar fi fost drept să ai. Și asta presupune un tip rafinat de curaj, pe care mi-ar plăcea să-l descoperim în propria viață, căci nu seamănă cu sfidarea inconștientă a circumstanțelor, ci este curajul omului care este chemat pe scenă și se așează să cânte la instrumentul pe care l-a primit și începe să apese clapele condus de creativitate, nu de frică. Uneori viața ne pune să improvizăm pentru că pur și simplu ne scoate de pe terenul cunoscut cu care suntem obișnuiți. Uite, am să spun povestea unui poet și vei vedea că întâmplarea prin care a trecut poate fi înțeleasă atât ad literam cât și simbolic. David Wagoner a crescut în zona industrială a Americii, între oțelării și fumul fabricilor, pe un pământ pe care el însuși îl va numi mai târziu
pământul mort pe care încercasem să cresc. În 1954, la 28 de ani, fusese chemat de mentorul său să predea la Universitatea din Seattle și, cu această ocazie, a traversat pentru prima oară munții Cascade și a coborât în pădurea cu cedri și molizi uriași, una dintre cele mai dense păduri temperate din lume, pe coasta Pacificului. Peisajul era extraordinar în acea regiune și a intrat în pădurea aceea gigantică. În 5 minute s-a pierdut și a făcut ore întregi sub imperiul panicii, complet dezorientat, mergând în cerc printre cedri de 50 de metri înălțime. Exact tipul de pădure în care nu se distinge nicio direcție cardinală. A spus că intrase ca un orășean naiv, crezând că va fi întâmpinat de Dumnezeu. Și că încolo, zeul pe care l-a găsit acolo era Pan, al cărui nume pare că se regăsește și în cuvântul panică. Există o teorie populară care leagă cuvântul de zeul Pan, pentru că Pan era asociat cu spaima bruscă și irațională pe care o provoacă în rândul călătorilor singuri, mai ales în locuri sălbatice și izolate, exact cum era și poetul nostru. Și când a reușit în sfârșit să se întoarcă la mașină, Wagoner spune: "Nu mai eram un om din zona industrială a Americii. Nu știam ce eram, dar eram sigur că fusese mai mult sau mai puțin pierdut toată viața, fără să știu asta." De ce vă spun această poveste? Pentru că această experiență reală, experiența sa de om pierdut în pădure, a dus la o conștientizare. Wagoner și-a dat seama că se raporta la fel și la existența sa, că era la fel de pierdut și în viața sa. Și soluția pe care el a găsit-o a fost una simultan geografică și spirituală. Pentru că de atunci el a hotărât să învețe să nu se mai piardă în pădure, la propriu și la figurat, spune el. Și și-a dedicat anii următori studiind înțelepciunea triburilor native care locuiseră în acele păduri cu mii de ani înaintea lui. Oameni care construiseră un sistem întreg de cunoaștere în jurul unei singure întrebări: cum te orientezi când ești cu adevărat pierdut? Și oare această cunoaștere pragmatică te ajută să te orientezi și în viață? Probabil anticipezi că după aceea Wagoner a revenit în pădure și că a mers pe poteci și prin păduri toată viața lui. A avut o viață lungă, a murit la 95 de ani și casa lui era la câțiva kilometri de pădurile în care se pierduse prima oară. El a făcut din locul care îl speriase acasă. Și din tot ce a absorbit din înțelepciunea nativilor în acei ani, a creat o operă poetică incredibilă, din care eu am ales 3 poeme pe care vreau să ți le citesc azi. Le-am ordonat pentru a le citi și mi se pare mie că ordinea pe care am ales-o reflectă și ordinea în care le trăim. Și de ce vreau să citesc niște poeme într-un podcast ca acesta? Când vine vorba de marile teme ale existenței, am observat că cu cât explicăm mai intelectual anumite experiențe, cu atât se îndepărtează de noi. Dacă îți spun acum, azi vorbim despre cum să trăiești o viață fără script, rămâi la distanță de subiect și îl privești din afară. Dar dacă îți citesc un poem, sper eu că te descoperi că ești deja înăuntru și că nu mai ai nevoie de atâtea explicații logice. Poezia vorbește direct sufletului. De aceea, pentru fiecare dintre cele 3 poeme, vom urma același drum. Îți spun la ce să fii atent, citesc poemul și abia după încercăm să aducem pentru câteva momente și o lupă a psihologiei existențiale. Este o abordare pe care ți-o propun pentru că ia în considerare paradoxurile existenței noastre. Faptul că suntem liberi, dar limitați, că suntem mereu în căutarea unui sens, deși nimic nu ni-l garantează, și faptul că ne construim toată viața o identitate care ne este mereu pusă la încercare, în mod repetat. Înainte să citesc primul poem, vreau să spun câteva lucruri despre el, pentru că are o origine neobișnuită. Wagoner l-a scris pornind de la o învățătură reală pe care bătrânii triburilor native din nord-vestul Americii o transmiteau copiilor.
O învățătură despre ce faci când te pierzi în pădure. În acele păduri de cedri de 50 de metri înălțime, în care la 100 de pași de margine nu mai distingi nicio direcție, a nu te pierde e o chestiune de viață și de moarte, iar răspunsul bătrânului era simplu și complet contraintuitiv. Stai, rămâi pe loc. Acum, iată cele două lucruri pe care aș vrea să le urmărești, la care vreau să fii atent când asculți poemul. În primul rând, vocea poetului. Poemul este scris la imperativ. Stai, ascultă, trebuie să. E o voce a cuiva care a mai fost pierdut și care a supraviețuit și care transmite ceva dobândit prin experiență. În al doilea rând, urmărește cine știe și cine nu știe unde se află, precum și care este relația dintre a fi pierdut și a fi orientat în poem. Pentru că vei descoperi că omul este pierdut sau crede că este, iar natura, pădurea, corbul, mierla, toate știu exact spațiul. Și întrebarea pe care poemul o propune este: cum s-a întâmplat asta? Când ai pierdut capacitatea de a vedea lucrurile în sine? Și de ce ți se pare că totul e la fel și din cauza asta nu te poți orienta pe drum? Poemul se numește Rătăcit și a fost scris în 1972. Rămâi pe loc. Copacii care se întind înainte și tufișurile din jurul tău nu sunt pierdute. Oriunde te-ai afla, numele acelui ținut este aici și trebuie să-l tratezi ca pe un străin puternic, să-i ceri permisiunea să-l cunoști și să-i te faci cunoscut. Pădurea respiră, ascultă, îți răspunde: am făcut acest loc în jurul tău. Dacă îl părăsești, poți să te întorci spunând aici. Nici un copac nu e la fel pentru corb. Nici o rămurică nu e la fel pentru mierlă. Dacă ce face un copac sau un tufiș nu-ți spune nimic, cu siguranță ești pierdut. Rămâi pe loc. Pădurea știe unde ești. Trebuie să o lași să te găsească. Ce-mi place la acest poem este inversarea pe care o propune. Dacă ne gândim și la criza de la mijlocul vieții, tot ce este cultural în jurul nostru ne spune să ne mișcăm, să găsim ieșirea și să acționăm ca să nu ne mai simțim pierduți, să nu mai orbecăim prin viață. Iar poemul spune: stai, rămâi pe loc. E necesar pentru că, așa cum pățise și David, panica te face să mergi în cerc. Să-ți consumi resursele și din agitația asta a ta să ajungi de fapt să fii în pericol. Rollo May, psihologul despre care ți-am povestit de multe ori în acest podcast, dacă ți-amintești, a scris despre un tip de întâlnire autentică cu realitatea pe care o numea encounter, întâlnirea autentică cu lumea sau cu alți oameni. Trebuie să-l tratezi ca pe un străin puternic, să-i ceri permisiunea să-l cunoști și să-i te faci cunoscut, spune Wagoner. Și asta descrie exact acest encounter dintre om și pădure. Și corbul și mierla sunt imagini mitice care reflectă păsări importante în cosmogonia triburilor native din nord-vestul Americii. Corbul și mierla disting copacii și crenguțele. Aceste ființe știu că nu există două plante identice. Dacă ție totul ți se pare la fel, dacă toate zilele seamănă și toate direcțiile par echivalente, poate că tu ești cel pierdut, nu lumea. Atenția autentică la lume reface singularitatea lucrurilor, iar în această stare te ajută să te orientezi, să-ți regăsești reperele. Așadar, poemul acesta descrie primul act, oprirea, prezența, relația regăsită cu locul în care ești. Al doilea poem pune o întrebare mai grea. Bine, te-ai oprit și acum ce faci? Cum rămâi în viață când criza nu se rezolvă peste noapte? Acest al doilea poem se numește Rămâi în viață și a fost scris în 1966, la 12 ani de la prima dată când Wagoner se pierduse în pădure.
E cel mai lung dintre cele 3 pe care le-am ales și asta nu e întâmplător, pentru că ritmul este deliberat mai lent. E aproape hipnotic pentru a imita răbdarea pe care o cere. Este scris tot la imperativ, la fel ca primul, dar dacă în rătăcit era descrisă prima parte, gestul acela de oprire, acesta descrie ce faci după aceea. Cum supraviețuiești când criza nu se rezolvă într-o oră. Și din nou îți atrag atenția să fii atent doar la 2 lucruri. Primul, poemul e construit în părți distincte. Prima parte este despre supraviețuirea interioară, cum te calmezi, cum îți construiești un adăpost, cum îți dai voie să te odihnești și cum nu nebunești de frică. Și a doua parte, spre final, e despre altceva. E despre cum comunici cu cei care ar putea să vină să te găsească și cum faci ce ține de tine ca să fii găsit. O să auzi despre oglinda de semnalizare, despre semnale cu brațe și despre cele 3 semnale de primejdie. Toate acestea sunt tehnici militare de salvare, coduri prin care îți faci prezența cunoscută dacă ești căutat cu avionul. Cu aceste aspecte în minte să ascultăm poemul Rămâi în viață, care a fost scris în 1966. Să rămâi în viață în pădure e, înainte de orice, o chestiune de calmare la început și de a decide dacă să aștepți să fii salvat, având încredere în ceilalți, sau pur și simplu să începi să mergi și să mergi într-o singură direcție până când ieși la liman sau până când ceva te oprește. De departe, mai sigură, e decizia de a te stabili unde ești și de a încerca să trăiești din ce îți oferă locul. Să-ți faci tabără lângă apă, departe de întuneric. Nu mânca fructe de pădure albe. Scuipă tot ce e amar. Dacă o să împuși tot ce mișcă, înseamnă că vei merge tot mai departe în fiecare zi ca să vânezi ce animale au mai supraviețuit. Poate mai bine să înveți să obții ce ai nevoie fără armă, fără să ucizi, ci să observi păsările și animalele cum intră și ies din adăpost, după bunul plac. Urmând exemplul lor, poți construi pentru un anotimp întreg. De vei sta cu fața spre vânt în adăpostul tău, poate te vei simți mai sălbatic. Dar nimic, nici chiar tu, nu va rămâne ascuns pentru totdeauna. Dacă nu ai chibrituri, un băț și un lemn uscat sunt de ajuns ca să-ți faci căldură. Sau sticla ceasului tău umplută cu apă, îndreptată spre soare, va face același lucru cu timpul. În caz de ninsoare, dacă vine iarna, nu încerca să rămâi treaz toată noaptea de frică să nu îngheți. Adâncul minții tale știe totul despre 0 grade. Te va întoarce pe partea cealaltă și te va zgâlțui până te vei trezi. Dacă ai probleme să dormi, chiar și pe cea mai bună vreme, tresărind ca să urmărești cu ochii lipiți de somn zgomotele ciudate ale nopții și simțind urși și haite de lupi mirosindu-ți mâinile, amintește-ți de vânătorii care i-au tratat cu indiferență și au fost lăsați în pace. Dacă te vei răni, nimeni nu te va alina și nu-ți va pune mâna pe fruntea fierbinte, astfel că de te împiedici, traversezi o apă sau te cațeri pe stânci, vei fi în același pericol ca și cum ai încerca să zbori. Dar, dacă decizi în cele din urmă că trebuie să treci mai departe, în ciuda oricărui pericol, gândește-te la tine în timp, nu în distanță. Numără oriunde te duci după cât timp îți ia. Nici o altă măsură nu te va aduce în siguranță până la căderea nopții. Nu urma niciun pârâu. Ele curg sub pământ sau spre ținuturi tot mai sălbatice. Amintește-ți de stele și de mușchi verzi când mintea ți se învârte în cerc. De va fi să plouă sau de ceața va acoperi tot orizontul în jurul tău, stai nemișcat ori întregi sau zile, dacă e nevoie, sau săptămâni, căci în sălbăticie a vedea înseamnă a crede. Și o potecă de găsești
o urmă de roată sau un fir de sârmă. Urmărește-o la stânga sau la dreapta. Cineva știa unde se ducea cândva și tu îl poți urma cu speranță spre undeva în orice eventualitate. Poate veni chiar într-o seară ciudată un moment în care ți-e cald și ești uscat, bine hrănit, băut, nevătămat și fără frică, când nimic, nici bun, nici rău, nu ți se întâmplă. Aceasta se numește a fi în viață. E ceva temporar. Ce urmează după asta nu se știe. Fii mereu gata ca ceva să năvălească înspre tine dinspre marginea îndepărtată a unei poiene, alergând spre tine, urându-ți cu un zâmbet larg și o voce răgușită un bun venit. Sau ca ceva să treacă pe deasupra plutind, ușor ca vântul sau ca o spărtură în cer, întrebându-se ce ești. Iată-te confruntat cu problema recunoașterii, căci dacă nu ai timp nici să faci fum, nici să spui prea multe, îți trebuie o oglindă cu o gaură mică la mijloc pentru a ținti mai bine, pentru a reflecta orice dezastru poți imagina, ca să semnalezi că ești la ananghie. Aceste semnale corporale au înțeles universal. Dacă ești întins pe spate, cu brațele întinse în spate, spui că ai nevoie de tratament de urgență. Dacă stai drept și ții brațele orizontale, înseamnă că nu ești pregătit. Dacă le ții deasupra capului, vrei să fii ridicat. 3 din orice semn e un semn de primejdie. După aceea, dacă nu vezi frânghii, nici scări, nici hărți sau mesaje căzând, nici reflectoare sau poteci luminate, atunci, după toate probabilitățile, trebuie să te pregătești să sapi adânc, căci iarna este lungă. Poemul acesta e în fond un manual de improvizație pentru viața reală. Nu-ți spune cum să scapi, ci cum să te adaptezi, să construiești zi după zi din ce îți oferă locul în care ești. Tabără lângă apă, adăpostul cu fața spre vânt, somnul în ciuda fricii, pentru că somnul este necesar pentru supraviețuire. Și undeva la mijloc un vers care ne schimbă felul în care înțelegem reziliența. Gândește-te la tine în timp, nu în distanță. Și poate zici cum adică să renunți la spațiu ca unitate de măsură și să gândești despre tine în timp. Este o perspectivă interesantă pentru că înseamnă să te întrebi câte ore mai am până la căderea nopții, de exemplu, și cât pot merge în ritmul acesta. Deci timpul este o resursă mai relevantă pe un teren necunoscut, căci dacă nu ai hartă și nu știi unde ești, la ce-ți folosește măsura unui kilometru? Metaforic e o invitație să renunți să te raportezi la unde ar trebui să fii acum în viața ta și să trăiești în ceea ce poți face concret în timpul pe care îl mai ai. Adică în loc să-ți reproșezi că ar fi trebuit să fiu altundeva la vârsta mea, ce ar fi să-ți pui întrebări despre ce pot face astăzi cu ce am? Chiar dacă asta înseamnă să te pregătești pentru o iarnă lungă, ne spune poezia. Al 3-lea poem e despre ce descoperi când ieși la liman, când ajungi la destinație. El se numește Când ai ajuns și a fost scris în 1979. Este un poem scurt și poate cel mai filozofic dintre cele 3. Dacă primul poem prezintă momentul de oprire și de reconectare și al doilea descrie răbdarea activă, acesta descrie sosirea la destinație. Vei descoperi că sosirea la Wagoner arată altfel decât ne o imaginăm noi în mod convențional, triumfalist. Aș vrea să fii atent la un singur lucru când îl asculți. Ce înseamnă pentru el să ajungi și cum arată această destinație? Iată poemul Când ai ajuns. Faci un ultim pas și iată, dintr-o dată ești acolo. Ai ajuns în singurul loc spre care ți-ai îndreptat toată truda. Acest pământ obișnuit pe care te întinzi și îți lipește obrajii de gresie. Ce ai vrut să fii? Curând îți vei aduce aminte.
Te simți ca iasca sub o lupă aprinsă, un punct luminos de schimbare. Cerul pulsează pe fundalul orizontului crăpat, ținându-l la oaltă până la sosirea stelelor în ritmul bătăilor inimii tale. Ca vântul ce gravează piatra, ai lăsat urme de neșters pe chipul celui ce erai, căci ai venit atâta drum răzbind prin haos, prin forțe proprii, lăsând pe hartă urme ce formează o linie a vieții ondulată care nu promitea nimic. Ce ai învățat până acum? Vei ști mult mai târziu, când o să povestești împleticit ca într-un vis despre un călător rătăcitor ce a dormit la poalele celui din urmă deal și ce și-a șters din minte peste noapte timpul și până în zori despovărat a fost de elementele de pe cărările elementare. Trudindu-te, ai ajuns la scena asta ponosită, dură, incredibilă, numită aici și acum. Acum tot ce contează e ce faci cu ea. Înseamnă că de la capăt o vei lua, căci viața care îți stă în mâini nu-i nici aici și nici acolo, ci doar pe drumul către acolo. Deci, iar ești în picioare și respiri. Începi un nou drum fără vreun regret, în vecii vecilor. Vei fi propriul regat neliniștit, sfârșitul tuturor sfârșiturilor. Wagoner descrie locul de sosire ca pe un pământ bătătorit, dur, un loc unde în sfârșit îți dai voie să-ți lipești fața de piatra aspră. În sfârșit te poți așeza. Acesta e locul spre care a țintit toată truda, o să te întrebi. Da, dar nu este ca în poveștile care ni se prezintă, care ni se vând. Nu este un podium, nici o liniște etern câștigată, ci este exact locul în care te afli, cu tot ce ai traversat ca să ajungi acolo. Și când ajungi acolo, la așa zisa destinație, prima întrebare formulată de poet nu este dacă ai reușit, ci ce ai vrut de fapt să fii. Mai știi? Urmele tale pe o hartă, spune poemul, ar forma o linie a vieții nesigură și șerpuitoare. Drumul real nu seamănă niciodată cu ce ți-ai imaginat la început. Viața te pune să te adaptezi la ce găsești, nu la ce ai planificat. Și tocmai din această adaptare continuă te construiești pe tine însuți și niciodată nu ajungi la o liniște totală, căci ești mereu propria creație, propriul regat neliniștit. Orice sfârșit se sfârșește și drumul începe iar. Este ceea ce psihologia existențială numește prin conceptul de devenire. Un proces continuu care pare că s-a sfârșit și reîncepe tocmai din locul în care te afli acum. Viața din mâinile tale nu e nici aici, nici acolo, ci pe drum către acolo. Ai ajuns? Curăță-te de elemente și acum pornește din nou. Acestea au fost cele 3 poeme pe care mi-am dorit să ți le citesc și pe care le-am tradus cât m-am priceput. Am plecat de la o întrebare simplă și în același timp grea. Cum poți trăi viața asta imperfectă? Și Jared ne-a arătat că instrumentul parțial stricat nu este neapărat și un instrument de nefolosit. Că și el poate produce ceva ce primește aplauze, aceleași aplauze ca și opera cântată la pianul imperial. Iar poetul Wagoner ne-a arătat că pierderea începe cu înstrăinarea de natură și de realitate și că dacă deschizi ochii mari în jur, vei descoperi că aici și acum, sau sfârșitul tuturor sfârșiturilor, alcătuiesc calea nebătătorită pe care te găsești cât ești în viață. Ne apropiem de final și poate te întrebi, ce rost au toate astea? Metafora pianului stricat și metafora pădurii dese de cedri sunt frumoase, dar la final, dacă te uiți cu atenție, viața nu e decât un șir de suferințe, unele de-a dreptul dezonorante, nedrepte și lipsite de sens.
Uite, de exemplu, marele Dante, autorul Divinei Comedii, adorat la marile curți, a murit exilat după aproape 20 de ani la Ravenna, dezonorat în orașul lui Florența și neîmpăcat cu această nedreptate. Am să-ți reîmprospătez memoria despre Dante Alighieri în doar câteva cuvinte. El este poetul italian care a scris Divina Comedie în secolul al XIV-lea, poate cel mai cunoscut poem din istoria literaturii occidentale. Și după cum îți amintești din cultura ta generală, în acest poem magnific, Dante descrie o călătorie imaginară prin infern, purgatoriu și paradis, care a fost interpretată de-a lungul timpului drept o hartă a sufletului omenesc, scrisă de un om aflat el însuși în criză profundă, căci fusese, cum am spus, exilat din Florența din motive politice și nu s-a mai întors niciodată în orașul lui. Și a murit la Ravenna, singur, departe de tot ce iubise. Sfârșitul lui Dante și sensul suferinței lui sunt pretextul unei povestiri foarte scurte din colecția Făuritorul de Borges. Fac o scurtă paranteză ca să-ți spun că, dacă te interesează Borges și scrierile sale, am un episod dedicat lui în Camera Membrilor, în care prezint pe îndelete câteva dintre prozele sale scurte și încercăm să aflăm de ce spune Borges că nu există exercițiu intelectual care să nu fie până la urmă inutil. Aruncă o privire la materialele de acolo care aprofundează subiecte din episoadele publice. Revin la povestirea de astăzi. Iată ce scrie Borges în această povestire din anii 60, care începe cu un leopard care suferă absurd într-o cușcă pentru amuzamentul oamenilor. Din zorii zilei și până la lăsarea nopții, către sfârșitul veacului al XII-lea, un leopard vedea niște tăblii de lemn, drugi verticali de fieri, chipuri de bărbați și femei care nu erau niciodată aceleași. Un zid gros și poate un șanț de piatră acoperit cu frunze uscate. Nu știa, nu putea ști că jinduiește iubire și cruzime și aprinsa dorință de a sfâșia până și vântul care aducea cu el iz de cerb, însă ceva înăuntru lui simțea că se înnăbușă și că se răzvrătește. Asemenea leopardului, și noi putem simți că suntem prinși de viață împotriva naturii noastre într-o cușcă. Ce nedreptate! Alte fiare au libertate, vânează, au pui, nu sunt lăsate să putrezească pentru amuzamentul unor bărbați și femei, asemenea celui prins în cușcă. Și în comparație cu ele, leopardul închis are un destin absurd. Și iată ce scrie Borges mai departe. Iar atunci Dumnezeu îi glăsui într-un vis. Trăiești și vei muri în temnița aceasta pentru ca un om pe care eu îl știu să te privească de un anumit număr de ori și apoi să nu te poată da uitării și să-ți spună făptura și simbolul într-un poem care își are locul precis în urzeala universului. Înduri captivitatea, însă vei dărui acelui poem un cuvânt. Dumnezeu, în vis, ilumină grosolonia fiarei și aceasta înțelese pricinile și își încuvință destinul, dar nu găsi înăuntru ei, când se trezi, decât o întunecată resemnare, o curajoasă ignoranță, căci mersul lumii este prea complex pentru naivitatea unei fiare. Povestirea aceasta se numește Infernul 1.32 și face referire la un vers anume din Divina Comedie a lui Dante. În cântul 1, Dante, pierdut în pădurea întunecată, vrea să urce pe dealul luminat de soare pe care îl vede în zare pentru a scăpa de întunericul pădurii în care este rătăcit. Și calea este tăiată ed una lonța leggera e presta molto, de o panteră ușoară și foarte iute. Și de aici începe odiseea lui, pentru că este nevoit să caute o cale ocolitoare și să coboare spre infern, în loc să ajungă direct la destinația dorită. Iar coborârea spre infern este prima parte a acestui poem uluitor despre lume și psihic, cum spuneam, o operă de o valoare inestimabilă.
Iată deci cum această felină este primul obstacol cu care se întâlnește Dante, care îi schimbă traseul și îl duce spre adâncuri. Citesc mai departe. După ani, la Ravenna, Dante își trăia clipele de pe urmă, la fel de nejustificat, la fel de singur ca orice alt om. În clipa unui vis, Dumnezeu îi dezvălui tainicul rost al vieții și al migalei sale. Dante, uimit, află în sfârșit cine era și ce era și binecuvântă amărăciunile îndurate. Tradiția povestește că la deșteptare simți că a primit și a pierdut un lucru infinit, ceva ce nu putea recupera și nici măcar întrezări, căci mersul lumii este prea complex pentru naivitatea unui om. Prin intermediul leopardului și al poetului Dante, Borges pune una dintre cele mai grele întrebări pe care le poate pune literatura. Are sens suferința care nu se vede, care nu se știe și care nu se recunoaște niciodată ca atare? Și dacă ar fi să extindem, are sens drumul nostru nesfârșit și viața noastră imperfectă? Mă gândesc la tine și la mine, la drumurile noastre șerpuite și imperfecte, la instrumentele pe care le-am primit fără să le alegem, la pădurile în care ne-am pierdut și din care am ieșit altcineva. Poate că și viața ta imperfectă, cu tot ce doare și nu se vindecă, cu tot ce se adună și te slăiește de puteri, are locul ei precis în țesătura universului. Poate că și tu dai, fără să știi, un cuvânt unui poem pe care nu-l vei vedea niciodată în formă finală. Sunt convinsă că, fără să știm, suntem ca iasca sub o lupă aprinsă, puncte luminoase de schimbare. Aceasta este pentru mine răspunsul pe care mi-l dau la întrebarea cu care am deschis episodul de azi. Și totuși, știu că Jared, Wagoner și Borges sunt alegerile mele și că poate nu rezonează cu tine la fel de mult. Iar asta este absolut în regulă. Ideea nu e să preiei simbolurile sau gusturile mele, ci să le regăsești, să le găsești pe ale tale. O piesă muzicală care îți taie respirația și pe care ai asculta-o fără întrerupere. Un poem pe care l-ai citit odată și ale cărui imagini revin vii în minte. Sau o bucată literară care a pus în cuvinte ceva ce intuiai, dar pentru care parcă nu găseai cuvintele potrivite. Acestea sunt ingredientele cu care comunici cu zona mai profundă din tine și pentru aceasta fiecare dintre noi are nevoie de imaginile sau de muzica sa. Dacă vrei, lasă-mi în comentarii cine este muzicianul, poetul sau scriitorul care îți luminează ție îndoielile. Mă gândesc că am putea construi împreună din răspunsurile voastre o mică bibliotecă a lucrurilor care ne ajută să trăim mai bine. Mi-ar plăcea să știu ce te ajută pe tine. Mulțumesc că ai fost alături de mine și că ai ascultat până la capăt. Până data viitoare, să trăim aici și acum.